doamna Daniela Vișoianu. Bună dimineața! Bună dimineața! Mulțumesc! Doamna Vișoianu, de un an de zile vorbim de legile educației. De un an de zile, că te duci în parc, la restaurant sau te întâlnești cu diversi prieteni care au copii de diverse vârste, toți se întreabă, aoleu, dar cum va fi vacul? Aoleu, dar cum va fi evaluarea? Iar s-au schimbat niște lucruri, dar când vor intra legile astea? Dar cum va fi? Da? Nu-i cam multă presiune pe viitorul copiilor noștri? E presiune pe viitorul copiilor noștri pentru că școala și-a ratat un pic și-a uitat un pic din misiunea de a fi un spațiu de siguranță emoțională, da, și cognitivă pentru copii și pentru profesori. Dar e presiune și pe actualul nou ministru, ca să spun așa, în sensul în care este setat în societate un nivel foarte înalt de așteptare, pentru că avem această incantație, am putea să-i spunem, de proiect și de viziune care ar trebui implementat. Acum, dacă ne uităm un pic istoric, putem să găsim justificări. Pentru că am avut un președinte care a fost în funcție cu un guvern care era cu altă majoritate. Deci era puțin probabil ca să implementeze un alt partid politic o viziune care era a președintelui. Acum, stricto facto pentru momentul în care ne aflăm în România. Avem un context internațional extrem de prost. Un context național economic extrem de prost. Probabil că cel mai prost din ultimii 10-15 ani, de când vă aduceți voi aminte, să vă fi uitat un pic la fenomenele astea social-economice și toate astea. Presiunea facturilor, ok, au fost plafonate cumva, nu o să se simtă zi de zi în viața familiilor, dar se pare că această situație economică va afecta în mod semnificativ cei care poate ridicaseră un pic capul deasupra sărăciei și vom înregistra un număr tot mai mare de persoane, de familii afectate de sărăcie. Ori în condițiile în care nu mai ai resurse financiare să faci un fel de scurtătură față de sistemele publice, da? Ai un pic de bani, nu te mai duci la medicul de familie, te duci la o clinică privată. Ai un pic de bani, nu mai pui presiune pe profesorul de la clasă, plătești o meditație sau alte lucruri. În condițiile în care acești bani dispar din bugetele familiilor, presiunea va crește pe serviciile publice, pe serviciul public de educație. Deci așteptarea este ca în serviciul public de educație, standardul de calitate să fie îmbunătățit și tot discursul să fie în zona în care, ok, avem un context internațional dificil, național de dificil, haideți să fim bine în educație, în școlile pe care le avem. Și mă refer aici la situații de hărțuire dintre profesori, la cancelarii, la nu știu ce. Și hai să ne uităm un pic la ce învață copiii, în așa fel încât să nu mai apară sentimentul ăsta de inutilitate. Ne cerem la școală și facem o anumită disciplină și ne punem întrebarea, dar de ce face copilul aceste conținuturi? Cum îi folosește în viața reală? Sigur că cunoștințele se adună și dau un tot și ai o altă perspectivă asupra lumii și e nevoie să faci și o disciplină și cealaltă. E capabil acest proiect al României Educate, noile regi ale educației, sunt în stare să schimbe această situație și anume aceea de a învăța lucruri inutile? Ca o persoană care prin natura jobului de zi cu zi lucrează cu legea și aceasta și oricare va fi, vreau să vă spun că nu legea este cea care dă măsura capacității. E nevoie de mai multă capacitate în minister? E nevoie de mai multă capacitate în școli, mai multă împuternicire la profesori la școli și e nevoie de leadership în educație. Întrebarea pentru Ligia Deca nu este dacă va avea sau nu va avea sprijin politic, ci dacă, ca persoană, ca construct, este liderul de care are nevoie educația în acest moment și este liderul care să inspire un pic de încredere, pentru că ceea ce ne doare mult în educație și pe profesori e că li s-au transmis mesaje de neîncredere, profesorii nu sunt buni, profesorii nu-și fac treabă, directorii sunt slabi, sunt aserviți politic, sunt toate. Există o falie între părinți și profesori care n-a fost interogată de ce s-a întâmplat lucrul acesta și nici n-a fost recunoscută. Și atunci, ce avem nevoie cu toții, că e în conversație, este să ne întrebăm dacă această femeie, acest ministru, acest profesionist are datele necesare și competențele necesare să inspire încredere? Păi, și să impună măsuri. Domniei sale. Ligia Deca,
născută în 1982, doctor în științe politice, mergem mai departe, expert în domeniul politicilor publice în cadrul Unității Executive pentru Finanțarea Învățământului Superior al Cercetării. Mergem și mai aproape de prezent. În 2014 invitată să facă parte din grupul de experți Știința în Educație înființat la inițiativa Comisiei Europene 2017-2020, membru al bordului executiv al Comisiei Fulbright în România și ulterior consilier de stat. A colaborat cu cei de la Comisia Europeană, Consiliul Europei, adică are niște uităm faptul că ea a fost președinta studenților. A fost președinta, ar trebui să aibă un trecut, adică trecutul ei activist ar trebui să funcționeze ca insuflator de curaj. Exact. Ce, o altă așteptare pe care o avem față de ministru este să aibă curaj, să impună lucruri care pot fi în prima instanță controversate. Și să se luptă cu sistemul, că sistemul uneori te cam termină. Când lupți cu ceva, acel ceva îți opune o forță egală de rezistență. Deci nu e despre a lupta, e despre a construi un pic împreună ceea ce noi nu prea știm să facem în, da, în România. Deci, pe de o parte trebuie să ia decizii curajoase, pe de altă parte trebuie să le explice ca să le înțelegem. Și să stopeze cumva, să potolească fricile pe care le au în mod tradițional oamenii față de schimbare. Eu m-aș uita la CV-ul ei în zona în care totuși a fost șefă de promoție într-o universitate care este competitivă, da, și m-aș mai uita un pic la anumite aspecte din CV-ul ei. Și doctoratul care este făcut la în Luxemburg, la Universitatea din Luxemburg. Da, pentru că e mult narativ acum în societate legat de doctorat, cât e de bun sau nu. E interesant că eu cred că e singurul ministru cu doctorat în științe politice, altfel, chiar dacă nu are susținerea neapărată a unui partid politic. Sigur că cântărește greu perioada din mandatul de consilier de stat și ulterior consilier prezidențial, pentru că este o dinamică specială a instituției prezidențiale, care nu e foarte activă în societate, nu e foarte dinamică, ea nu are foarte multe puncte de vedere exprimate în spațiu public, altfel decât oficial. Dar poate tocmai asta poate o ajută, pentru că uneori nu e bine să faci foarte multe declarații sau să ieși foarte repede într-un context emoțional, să spui lucruri care nu sunt cântărite și chipzuite. Va fi interesant de urmărit, pentru că are niște date să facă performanță. Deci, practic, avem un ministru expert, nu un ministru politician în momentul de față? Da, și una dintre... Aseară. Eu cred că poziția de consilier prezidențial presupune să navighez în zona politică și să navighez conversând cu partide politice diferite, că totuși are 4 ani de consilier în momentul în care PSD avea o majoritate zdrobitoare în Parlament. Deci nu neapărat că nu știe politică, nu știe jocul acesta de politică care presupune un somac foarte tare și inclusiv lovituri sub centură sau înjunghieri în spate, da, ca așa știm de la Cezar încoace, împăratul, mă refer. Da, deci n-aș putea spune asta, dar aș spune că față de o critică care îi se aduce deja semnificativ, că nu are experiență la catedră, poate că e un moment bun să avem un alt profil de ministru decât neapărat un om din sistem, pentru că când ai un om din sistem, tind să fii indulgent cu anumite lucruri care nu funcționează în sistem. Am mai avut odată, cred că a fost Cristiana Domniței, o persoană din afara sistemului, care a rămas în sistem cu o memorie și o amintire bună, pentru că având o minte mai orientată spre business, s-a orientat la aspecte de infrastructură, de descentralizare, cu altă prevere. Deci avem un profil de ministru care e mai din zona de expert, de politici publice, hai să vedem dacă performează. Da, nu i-aș face neapărat o vină din faptul că n-a predat în sistemul preuniversitar. Sper să asculte în continuare, pentru că are reputația de a fi un bun ascultător și în principiu n-a trântit uși, n-a închis uși fundamentale. Va avea o provocare să aibă susținere politică, pentru că, de fapt, provocările ei sunt următoarele. Prin Planul Național de Redresare și Reziliență, România ar primi 3,6 miliarde de euro pentru educație, infrastructură și alte aspecte de politică, dacă are noi legi ale educației până în trimestrul 4-2022. Deci ceasul face tic-tac, da? Totul e foarte, foarte repede și probabil că anumite întârzieri în acest proces de legiferare au dus la decizia de a o nominaliza pe ea care cunoaște legile. Pentru că altfel, sigur, e o conversație de ce Partidul Național Liberal nu a propus un candidat personal, un candidat de partid. Da, mai era în discuție în ședința interioară Monica Anisie, care e o cunoscătoare a sistemului educației, că a fost, este profesor la Vianu, a fost și secretar general deci, al la catedrare.
Dar are și experiență de sistem, pentru că are un trecut cu secretar general și un secretar general, secretar de stat, inspector școlar. Pe de altă parte, Ligia Deca... Poate să însemne un armistițiu între preuniversitar și universitar. Exact la acest lucru mă gândeam. Da, e un alt profil, repet, e pentru profil. Prima dată când se deschide cumva ministerul către un alt profil care ar putea să fie undeva între tabere, dar interesele sunt majore în continuare în educație. Ideea e că toată această discuție nu trebuie să ducă decât la un singur rezultat, și anume la binele copiilor. Da. Asta da. Și putem să vedem lucrul acesta dincolo de legi, dacă se schimbă atmosfera din sistemul de educație și dacă, făcând, nu știu, un interviu pe stradă cu copii care ies de la școală, aceștia spun că în sfârșit îmi place să vin la școală. Da, sunt multe lucruri de pus la punct. Am văzut școli în România zilele trecute care aveau automate de cafea, domnule. Deci se întâmpla pe la Arad, dacă nu mă înșel, am văzut o știre în presă, automate de cafea în școală. Noi asta expert în educație. Cum priviți toată această chestiune? Adică școala transformată în spațiu de business pentru vânzătorii de cafea, că asta e până la urmă, da? În general, oful cel mai mare în educație în ultimii ani este că școala este transformată într-un spațiu de business. Nu școala fizică, cât sistemul educațional. Avem un sistem oficial de educație și un sistem paralel de educație, care înseamnă meditații, cursuri pentru engleză, toată extrașcolara, sporturile, orice ar face copilul, pian, muzică, dans. After school-urile. Suntem într-o economie de piață. Sigur că trebuie să avem sisteme de... Întrebarea e cum se conjugă cele două interese. Dar cred că sistemul de educație tindea să meargă foarte repede, accelerat, către modelul sistemului de educație. Avem profesori care sunt și la stat și la privat, avem medici care sunt și la stat și la privat. Și avem directori în continuare susținuți politic. Avem directori în continuare susținuți politic. În provincie e o bătălie pe treaba asta. Nu, la cadre didactice mai puțin. Avem... O să-ți dau eu după emisiune niște nume. Nu, avem un scandal de corupție recent la Constanța despre cum se numesc cadrele pe care au concurs. Deci avem și corupție. Asta trebuie rezolvat din punctul meu de vedere. Da, e o însănătoșire la... a mediului educațional, în sensul în care nu poți să construiești în copii, și provocarea României este că nu mai are viitor, că cei mai buni pleacă. Asta îmi spun copiii de liceu cu care mă întâlnesc în ultimele luni, a fost o parte nouă de discurs pe care am auzit-o, că ei au îngrijorare față de faptul că cei mai buni dintre ei pleacă în străinătate, și atunci întrebarea lor este cine vor fi liderii din România de peste 20 de ani, dacă cei mai buni au ales să plece. Ei, ca să construim această încredere pentru rămânerea în țară și construcția în țară, avem nevoie să predăm în sistem valorile pe care le așteptăm de la copii. Și atunci, avem nevoie de integritate la profesorii care intră în clasă, avem nevoie de profesori cărora să le placă să vină la școală, pentru că dacă lor nu le place, e greu de crezut că o să le placă elevilor lor să vină la școală. Avem nevoie de profesori care nu cer cuiva exterior să fie empatic, să sprijine, să aprecieze, să vadă lumina din fiecare copil, ci fac acest lucru. Dacă ei îl fac, dacă profesorii și directorii vor face inclusiv colaborare, conversații în cancelarii, sunt șanse foarte mari ca să se transmită aceste competențe, aceste calități elevilor lor. Și depolitizarea inspectoratelor școlare din România și toți inspectorii să fie ajunși acolo pe competențe. Am putea să-i trimitem chiar la catedră, nu? Că sunt printre cei mai buni dintre profesori.